Luceafărul de Mihai Eminescu Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți, ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări, corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința e gata, el iar privind de săptămâni îi cade dragă fata. Cum ea pe coate și răzima visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul îi se împle. Și cât de viu s-a prinde el în ori și care sară, spre Umbra negrului castel, când ea o să-i apară, și pas cu pas, pe urma ei alunecă o daie, țesând cu recilei scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, ea atinge mâinile pe piept îi închide geana dulce. Și din oglindă luminiș, pe trupui se revarsă, pe ochii mari, bătând închiși pe fața ei, întoarsă. ia îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă că ce urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu, suspină. O, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu, vină? Cobori în jos lucea blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag, pe marginea ferestei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voivod cu păr de aur moale. Un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale. Iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară. Un mort frumos, cu ochii vii, ce scânteie în afară. Din sfera mea, veni cu greu ca să-ți urmez chemarea. Iar cerul este tatăl meu, și mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin. Să te privesc de aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colon palate de mărgean, te duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte. O, ești frumos cum numai în vis un înger se arată dar pe calea ce ai deschis noi merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși Noaptea, vine luceafărul deasupra ei cu razele senine. Ia trebuie de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă o apucă. Cobor în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața mi luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi sentind pe lumea întreagă. Și din causului vei un mândru chip se încheagă. Pe negre vițelei de păr, coroana-i arde pare. Venea plutind în adevăr, Scăldat în foc de soare. Din negru giulgi se desfășor marmorele brațe. El vine trist și gânditor și palid e la față. Dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fără sați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acumă și soarele e tatăl meu, iar noaptea mi este muma. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin în părul tău bălai sanin cu nun de stele, pe amele ceruri să răsai mai mândră decât ele. O, ești frumos cum numai în vis un demon se arată, dar pe calea ce ai deschis noi merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor a pieptului meu coarde, Și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor? Și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ fi muritor ca mine? tu -mi ceri chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare, Dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege cu vecinicia sunt legat, ci voi să mă dezlege. Și se tot duce, s-a tot dus, de drag unei copile s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, Viclan copil de casă, Ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, Un paj ce poartă pas cu pas a împărătesii rochii, Băia din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, U obrăjei ca doi bujori de rumeni, bată vina, se furișează pânditor, privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arză focul. Ei, Cătălin, acu acu ca să-ți încerci norocul. Și întreacă o cu prinselin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mări Cătălin? Ia, du-te-ți vezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna. Să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri, dăm pace, fugi departe, O, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știți, aș arăta din bob în bob amorul ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalți de subțiori, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, Să ne privim nesățios Și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin Iubirea cunoscută, Când sărutându-te mă înclin, Tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș Uimită și distrasă. Și rușinos și drăgălaș, Mai nu vrea, mai se lasă și zise încet. Încă de mic te cunoșteam pe tine, și guraliv, și de nimic, te-ai potrivi cu mine. Dar un luceaf răsărit din liniștea uitării dă orizon nemărginit singurătății mării. Și tainic generele plec, Căci mi le împle plânsul când ale apei valuri trec, Călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus durerea să-mi alunge, Dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea cel desparte, În veci îl voi iubi și în veci va rămânea departe. De aceea zilele îmi sunt pustii ca niște stepe, Dar nopțile-s de un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e hai și om fugi în lume. Doar ni s-or pierde urmele și nu n or ști de nume. Căci amândoi vom fi cu vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creșteau în cer a lui aripe. Și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de de sub, deasupra cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din a causului voi, jur în de sine vedea ca în ziua cea din tâi cum izvorau lumine, cum izvorând l înconjor ca niște mări, dar notul, el zboară, gând purtat de dor, până piere totul. Totul, căci unde ajunge nu-i hotar nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe. E un adânc asemene uitării celei oarbe. De greul negrei vecinicii, părinte, mă dezleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. reiam al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dămi în schimb o oră de iubire. Din caos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în caos și din repaus m-am născut. Miesete de repaus. Iperion, ce din genuni răsai cu lume. Nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asameni, dar piară oamenii cu toți s-ar naște iarăși oameni. Ei nu mai doar durează în vânt deșerte idealuri când valuri află un mormânt, răsar în urmă valuri, ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul vecinicului ieri, trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-a prinde iarăși soare. Părând pe veci a din urmă moarte al paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu din tâi, să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, o știri spre a străbate pământul în lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hiperion se întoarse și, ca și în ziua cea de ieri, lumina șorevarsă. Căci este sara nasfințit și noaptea o să înceapă. Răsare luna liniștit, și tremurând din apă, și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri, sub șirul lung de mândritei, și dau doi tineri singuri. O lasă capul meu pe sân, iubito, să se culce sub raza ochiului senin și negrăi de dulce. Cu farme, cu lumini reci, gândirile străbate, Revarsă liniște de veci pe noaptea mea de pati. Și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, Căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Iperion vedea de sus uimirea în a lor față. Abea un braț pe gât i-a pus și i-a aprins în brațe. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie. Pe creștete la doi copii cu plete lungi bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii vede luceafărul și încetișor dorințele încrede. Cobori în jos luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codru și în gând, norocul mi luminează. El tremură ca alte dăți în codrii și pedaluri. Călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri, dar nu mai cade ca în trecut în mări, din tot în altul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă-i fi eu sau altul, trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece. Și eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.